Buf, și deodată se rupe totul, frate, în fața ta. Tot! Frate, dacă vrei să te ridici, spun eu. Trebuie să dai totul de lângă tine, frate. Să dai totul pe nimic ca să mergi mai departe. Ai și tu visul vieții tale. Și plănuiești, frate, și tu acolo. Păi zice, trebuie să mai modifică un pic și cu un pic și cu un pic și din ce în ce vrei mai mult. Dar tu, de fapt, pula mea, tu ești acolo jos. N-ai de treabă cu nimeni, frate. Tu bagă mâinile în buzunar și dai drumul înainte. Crezi, frate, că o să cadă cortinele pentru tine? Ce e important, chiar nu v-am zis și nici nu vă zic. Așa a fost, așa e și așa va fi, că așa a fost să fie. Pula. Ia-o tu cum vrei. De la birou, de la circă se transmite către două dupe goale ruginite. Prin băieții s-o umple, prin băieții s-adune, după blocuri, după vină, după nume. De la sergentul ordinar, de unde poate să înceapă până sus în după. E un pas și o treaptă, bucuroși de cunoștință tot. 6 gaburi, 2 dupe, 8 trot. Hai da ziceți voi, măi băieți, ce ne facem? Suntem la pușcărie, ce-o să fie, ce-o să facem? Drușurile merg și ele, mâncare bună. Și dacă ești băiat bun, o vizită pe lună. Dar gândul te omoară, încet apar amintiri. Te gândești să încerci să nu uiți, să respiri. Și acum mi-a aproape ca să iei, să pleci acasă. Ce-a fost, a fost, cum se zice acum lasă. Uite așa se intră și se uită ani de zile. Zi de zi, an de an aduc mai mulți ca tine. Și auzi cine se zice că îi aduce pe toți. De aceea 6 gaburi, 2 dupe, 8 tot. Pușcărie, dacă mi-aduc bine aminte, spunească săraci ăștia-s baza țării. Și acum 6 gaburi, 2 dupe, 8 tot. Păi sigur, dacă v-ați ajuns. Acum Dumnezeu cu mila și piciu, băi, nu se vede și fără binocul meu. Îl arestezi și îl duci la mine, mașină. Pe mine? Hai repede. Domn șef de mandat, nu vă mai întreb, că și cu legalitatea știu că stați prost. La rost ai de curat. Ia-l, domne, ia-l și pe ăsta. Ia-o și pe asta. Urcă. Să-ți dau și un fol frumos, da? Domnule, vă mai ține gând că n-am timp. Ne spun sincer că eu m-am lăsat pe curat, adică nu mă cred. Fac acum o școală auto și vreau să... Doamne, viața asta e ca în filmele americane. Nu poate omul să se schimbe că nu-l crede nimeni dacă fac pușcărie. Nici măcar voi, care ziceți că vreți să schimbați nimeni. Mă ajut sau nu mă ajut? Și ca vouă la belul, cine mi-l face? Nimeni. Nici ție, nici mie. Și nici statul.